găsit tuturor! Pentru început o să vă prezint principalele aspecte astrale ale acestei luni. Soarele se va mișca cu semnul Vărsătorului până pe 19 februarie, când se va deplasa în zodia Pești. Un fapt foarte interesant este că în acest an se vor naște copii ale căror suflete vor sosi din alte lumi și vor aduce dezvoltarea comunicării și cunoașterii pe planeta Pământ. Luna nouă din 11 februarie în semnul Vărsătorului va avea un efect pozitiv asupra zonelor asociate cu libertatea. Va exista un interes crescut pentru cunoaștere și comunicare. De asemenea, este o perioadă bună pentru lectură, studiu și activități științifice. Mercur, Jupiter, Venus și Saturn își vor uni toate forțele și vor începe să exercite o mare putere. Luna plină din 27 februarie în semnul Fecioarei ne va face să gravităm către activități practice. În dorința de a corecta lucrurile, s-ar putea să ne găsim cu ușurință, reorganizând și regândind planurile. De asemenea, problemele de sănătate ar putea intra în centrul atenției noastre. Este posibil ca organismul nostru să fie mai intolerant la produsele alimentare de calitate slabă și la substanțe nocive. Această zi este potrivită pentru începerea unei diete. În luna februarie, intelectul Fecioarei este scutul sau cu care se va acoperi nu numai pe sine, ci și pe cei dragi. Aveți nevoie de grijă, afecțiune și iubire mai mult ca niciodată. Februarie este gata să vă ofere toate aceste sentimente, doar să fiți mai deschiși și mai puțin sarcastici față de oameni. Acordați atenție izbucnirilor de generozitate. Deși este perfect lăudabil să vă deschideți mâinile pentru a-i ajuta pe nefericiți și defavorizați, nici nu trebuie uitat că actele de caritate bine ordonate vor începe de la sine. Cu alte cuvinte, nu neglija consecințele materiale ale actelor tale altruiste și apoi află dacă comportamentul tău generos nu este, în cele din urmă, un mod de a câștiga considerația celorlalți. În această perioadă veți găsi noroc, succes, dinamism și dragoste. Astrele vă vor ajuta să rezolvați problemele, oricare ar fi acestea, pentru că veți fi purtat de un mare entuziasm și nu veți mai fi singuri. S-ar putea să apară în același timp gelozii, dar nimic nu ar trebui să vă poată descuraja. Dimpotrivă, obstacolele vă vor stimula. În orice caz, veți fi decis să nu vă lăsați intimidați și vă veți exprima sentimentele cu forță. Astrele vă vor înclina spre nebunia și venerarea dragostei dulci. Prin urmare, climatul sentimental va fi foarte romantic, dar nu lipsit de pasiune și excese. Cei care sunt singuri vor căuta iubirea peste tot, dar ea va apărea dintr-o parte complet neașteptată. Ați putea întâlni un suflet pereche în imediată apropiere, o persoană pe care o cunoașteți de mult timp. Adolescenții vor experimenta primele lor emoții copleșitoare în aceste zile. Cât despre nativii care au deja o relație stabilă, feriți-vă de tentații. De asemenea, acești nativi vor suferi o mulțime de scandaluri datorită naturii lor certărețe, iar cealaltă jumătate se va sătura să suporte atacul tău. Va trebui să preiei controlul asupra situației și să fii mai blând, chiar dacă nu este ușor. În partea a doua lunii, Venus își va răspândi abundent beneficiile. Prin urmare, aceasta este o perioadă foarte favorabilă pentru proiectele de relații de dragoste, pentru un angajament de durată, pentru inimile singure, pentru o întâlnire decisivă. Luna va fi și ea acolo, dar va favoriza în mod deosebit nativii celui de-al doilea decan, oferindu-le posibilitatea de a-și satisface cele mai profunde aspirații ale inimilor. Fecioarele sunt întotdeauna harnice în afacerea lor, dar performanța mai lentă la locul de muncă
vă poate afecta negativ progresul în februarie. Mândria și iritabilitatea voastră vă vor împiedica și veți risca să distrugeți relațiile cu echipa și să ajungeți într-o situație neplăcută. Este mai bine să nu vă faceți dușmani și să fiți pregătiți pentru intrigile concurenților. În februarie, Fecioarei nu îi va păsa prea mult. În sfârșit, va înțelege că omul nu trăiește numai prin muncă și că alte sfere ale vieții sunt, de asemenea, importante. Dar puțină nervozitate va fi la muncă din cauza a fluxurilor astrale deranjante, dar simțul vostru obișnuit de organizare, precum și inspirațiile voastre bune insuflate de lună, ar trebui să vă permită să depășiți obstacolele fără prea multe dificultăți și să vă puneți în ordine treburile temporar neglijate. Fiți punctuali și motivați și nu vă pierdeți timpul vorbind inutil. Spre sfârșitul lunii, noi perspective vă așteaptă. Pregătiți-vă pentru comisioane importante, călătorii de afaceri și misiuni responsabile. Veți ști să vă evidențiați calitățile și să vă promovați ideile, iar șefii vă vor vedea ca un angajat de încredere, așa că vor decide să vă delege autoritatea. În februarie, astrele te vor avertiza despre bani. Nu vă lăsați tentați de oferte care promit profituri mari, dar oferă puține garanții. Nu plasați pariuri mari nici la jocurile de noroc, deoarece șansele voastre de a câștiga vor fi minime. Pe de altă parte, refuzați categoric să puneți fonduri în chestiuni asupra cărora nu aveți control permanent. În partea a doua a lunii, nu toate vor fi roz din punct de vedere financiar. Probabil că veți avea probleme serioase cu fluxul de numerar, deoarece ați fost neglijent în gestionarea bugetului. În ceea ce privește speculațiile voastre, va fi necesară prudență, să știi să ai răbdare fără să te enervezi. O versiune benefică ar putea apărea dacă planurile voastre rămân inteligente și rezonabile. Între timp, evitați absolut să lăsați banii să vi se strecoare printre degete. Cât privește sănătatea, aspectele astrale de la începutul lunii vă va face un pic mai emoțional și mai sensibil, cu înclinații lirice sau mistice. Este posibil să aveți ocazia să descoperiți că de data aceasta aveți o anumită putere de presimțire. Lăsați-vă liberi să mergeți cu tendințele voastre actuale. Ele vor fi inofensive, deoarece vor fi doar trecătoare și veți putea obține de asemenea unele beneficii din această afecțiune. De la mijlocul lunii februarie veți simți o defecțiune din cauza deficitului de vitamine. Tratamentul medical și un stil de viață corect vă vor veni în ajutor. Va trebui să uitați de obiceiurile proaste și să dormiți mai mult. De asemenea, nu beți prea multă cafea, pentru că altfel vă va înrăutăți inima. Dacă într-adevăr nu vă simțiți bine, aceasta se datorează mai mult revoltelor emoționale. Apropo, știi că majoritatea micilor tale probleme de sănătate sunt de origine psihosomatică?